Salutare tuturor! Bine ați venit la un nou videoclip de fapt, un nou tutorial. Pentru început vreau să-mi instalez GTA San Andreas. Deci pentru început vreau să vă învăț cum să vă instalați GTA San Andreas. Foarte simplu și foarte ușor. În primul rând, ca să nu mai dați bani pe el, în primul rând intrați pe Aptoide. După aia aici scrieți GTA atât și o să vă arate San Andreas, apăsați pe el. Și aici dacă dați GTA San Andreas The Game, nu o să vă arate, o să vă arate poze, așa că dați căutați în alte magazine. Ok. Așa. O să dureze cam mult să se încarce după ce dați instalare joc. Și acesta este al doilea. Apăsați pe el și dați install. Dacă aveți 3 GB, atunci o să vedem, nu megabyte sau gigabyte sau megabyte, nu știu, nu pasă. Și dați instalează. Instal și pe instalează, dați ok, aici nu. Și cam acesta a fost cu acest tutorial. Eu am fost Scorpions Boss HD și până data viitoare v-am salutat cu un videoclip de GTA San Andreas. Pa!